Hey guys, eu știu ce faceți, my friend. Oh yeah, vreau să-i fac această promovare lui Sădișatero. Cum vedeți, da, vedeți-vă, v-am vorbit. Videoclipul ăsta va fi de un minut, adică 2 minute. Vedeți frumos. Da. Am o întrebare pentru voi. Ce vreți să postez? Minecraft sau Shadow Fight 2? Da, mă, un comentariu. Ciao, ciao!